episod din Roblox. Azi ne jucăm ca dealer și tycoon. Și sunteți alături de mine, Nicoșor. Da, nu uitați că și el s-a făcut un nou canal și îl cheamă Max Totaleu, se pare. Am doar 6 abonați, vă rog ajutați-mă și voi, că, de exemplu, am văzut un canal care nu are niciun videoclip și are 20 de abonați și nu e, pardon, 23 de abonați și nu e abon. Frate! Cum, frate? Și doar vină ăla că la mine acasă. Să vezi și tu, că... Să văd abonații. Să văd abonații. Să văd abonații se cumpărat. Că eu știu de ce se cumpărat. cumpărat și eu? Da. Hai că e normal. Hai că e normal să vedeți ce s-a cumpărat. Sau vă arăt eu direct din shop. Cam ăsta, cam ăsta, cam ăsta, cam ăsta și cam atât. Deci 4 chestii. Ce zici de băiat? Dar să le vadă așa, mă, așa întinse. Da, să... Hai că te aștept cu Conega 3C. Eu vin direct cu Bugatti. Bugatti Chiron. Așa se zice în jocul ăsta. Chiron. Chironul zilei. Ce mai zice de azi? Chiron. Azi se zice Chiron. Chiron, așa se mai zice în ziua de azi, Chiron. Bugatti Dar nu mi se Chiron. pare fain că nu scriu extrem, nu prea au voie să scrie bine, adică de exemplu BMW-ul BMW. BMW și normal se scrie BMW, știți? Și nu cred că au voie sau ce. Da, nu au voie ei, așa este. N-au voie, nu-i lasă jocul. Adevărat, că după aia e sponsorizat Da. jocul. Există jocuri sponsorizate? Sponsorizat de Ștefan Infinit. Hai că... Deja, și am încercat, și dacă vreți, o să facem și un episod cu 2 coduri. Da, 2 Una coduri. mers, Și vrei să vă zic coduri care ești mică? Îți dau numai 25.000. Și că, Doamne, te chinui așa de mult și îți dă 25.000 numai. Uite, pun să... adevărat, adică... Adică te... Și da, adică noi... Stai, să nu zic asta, că după aia... Ce zici? Vedem numai 500 de dislike-uri. Deci uitați-vă și voi ce are ăsta. Adică... Da, și uite cam așa cum arăt, să vă faceți o idee cum arăt. Nu faceți o idee. Da? Cam așa arată. Cred că vedeți și voi. Cum arăta în 2020, cum arată în 2020. Da. Uitați mai dovada. Doar niște o mașină de la VIP, un Lamborghini, Nu mai uitați, niște s-o cumpărat. coneguri, da, cum Deci că e asta. normal, un Asta s-a Bugatti cumpărat. pe care l-are Ștefan, mașini cu Robux, da. Mașinile astea. Da, ce mai ziceți voi de mine? Și ești gata să vadă ce o cumpăra sus. Asta. Formula 1. Da. Sincer să știți că nu vrei Formula 1, dacă știți ce Da, zic, adică cam nu prea băguit. prinde viteză Da, mare, e adică 200 și băguit. ceva. Hai, dă mie toate mașinile să conduc chiar și să le arătăm la abonați cât prind. Cât prind. Bun, nu mai Bă, știu dă să pe văd. stop o leacă. Bine. Hai. Deci, lasă-mă să conduc, să le arătăm la copii. Sau cine se uită la episod, sau ce se uita. Adevărat. Ce mașină. Uite, îți dau de exemplu conegul ăsta. Coneg Gescu. Bun. Ăsta nu-i Hai, Coneg. conduc. E ultima mașină de joc. Deci mai uitați cât de rapid e. Cea mai rapidă din joc. Am dat. Hai să nu le arătăm cu... Hai să nu arătăm cu 800 de modul. Robux. Deci, ai fără mod. Cam acum 2 zile mi l-am cumpărat. Da, fără mod. Deci, fără mod. Fără mod. Deci fără mod, chiar am dat 1.000.000, adică 1.700 pentru VIP, pachetul de mașini Hypercars și pe skin după aia. Am Mi-am dat. pe skin. Vă rog frumos să nu ziceți în comentarii ce am făcut cu mașina lui. Vă rog frumos. Vă rog frumos. Ce ai făcut, mă, că o să mă uit la videoclipul tău, știi, nu? Nu, nimic n-am făcut. Adică, Păi că n-ai făcut nimica. mă editează să nu vezi. Bă. Da, asta Ia ce-am să ai făcut. tu o leacă acolo. M-ai dus în apă. Bugate lângă Bugatti, ești nebun. Nu era cea mai bună fază să mă pui în apă. Nu era cea mai bună chestie. Să mă pui în apă. Te cred.
Mamă, deci nu le spuneți, deci dacă... Unde am ajuns? De ce unde este? Am uitat. Ei nu pot vedea. Bă, vreau să văd și eu unde ești. Unde ești? Unde ești? Unde ești? Unde ești? Unde ești? O să mă găsești ușor, că am aripi. Unde ești, mă? Dacă te caut acum și pe pod. O să te superi pe mine. De ce? Nu zic să-i băga bani iar. Nu, trebuie să mă găsești. Uite. Păi dar ești pe munte, unde ești? Că pe toată harta. Intrăm și pe aici, nu pe aici. Aoleu, nu! Babă, cât am sărit! Cred că știu unde ești. Unde? Știu unde poți să sari. Unde? Munte. Numai pe munte poți să sari. Pe o rampă. Da, ce crede că eu Da, și unde eram pe aia? ești la etajul unde mergi. La propriu. Aoleu! Uite. Mamă, că dacă merge mașina asta... Așa. Cred că mai bine mă duc unde eram. Vreau să văd de ce m-am supărat eu pe tine. Deci, suntem cei mai buni prieteni. Ok. Bă, dar nu mai vorbești cu abonații, nu mai le zici nimica. Bun abonați! Asta pot să zic numai. Bun abonați. Bun abonați. Nu știi tu unde sunt. Nu știi tu unde sunt. Așa pe munte. Deci, sunt lângă culoarea mașinii conegului. Era cea mai rapidă mașină. Nu e alb. Și gen sunt în albastru. Conect Giurgescu. Sunt în albastru. Văd albastru. Apă. E apa. Apă. Beau apă. Aoleu, nu trebuia să zic. Ești. Știu unde ești. Știu unde ești. Unde? Pe plajă. Acolo e Da, ocean. unde? La plajă. Plaja. O să te găsesc. Lasă. Numai nu fugi de acolo de unde ești. Nu fugi că trebuie să te găsesc. Hai că nu fug. Bă, fugi. De ce? Hai că nu fug, da? Bă, de ce fugi? Nu corect. Hai că nu fug, da? Bă, de ce fugi? Aoleu. Bă, am dat... Ce era șacalul? Că n-ai găsit. Bă, de ce erai? Bă, du-te, mă, ca mică. Du-te acolo. Deci acolo era șacalul. Da, hai să ne zic că e la toți abonați care am eu și la toți oameni care te vizionează. Ce credeți tu că eu mă supăr? Da, cred că mai bine tu te duci să faci treaba mică, că deja ai pantalonii. Bă, piși direct pe ăsta, uite, piși, piși. Vezi să cum mă piși? Hai că faci. Hai să cum mă piși. Bă, tu mă crezi, dar tu știi că acum noi filmăm, nu? Da, știu asta. Uita! Tu știi că că tu ai zis, cum să zic eu? Da, știu ce cuvânt am zis. Nu? Hai mă, să intrăm pe un alt joc. Deci, am revenit. Deci, ne jucăm Adopt și vreau să vă arăt o surpriză. Asta e surpriza. Dăm pe avatarul unic ușor și furăm hainele. Cum nu furi haine? Întâi furăm această jachetă de 12 Robux. E copia mea. Hai să trag eu una. Acum îi furăm asta de 50 de Robux și că îi dă lui. Ce? Da.
Îți dă ție Robux. Unde ești? Că nici nu... Uite casa ta. Mă duc acum. Sparg asta. Hai. Neapărat. Hai. Să mă oprim. Dacă vă întrebați de ce râd, că eu i-am închis ușa în face. La propriu. Hai, bă, da fur Robux. Însă, Îți dau Robux. Deja că nu furi Robux-ii mei, îți dau Robux-ii mei. bine, haide. Nu si fur. Hai, dăm Robux-ii tăi. Dar doar deschide ușa asta. Bine, ia. Să dai join în familia mea. Bine. Dar ai grijă. Bine, dar te anunci. Ai grijă că eu am intrat cu haine în piscina ta. Ce, mă? Și am uitat să zic că e pe start. Deci te aud oamenii cât Robux și ai. Și poți fura. Da, Gianni. Teleport. Deschide ușa. Am deschis-o. Hai că ai deschis-o. Da, mă, loc. Este loc. Că ore intru. Gata. Am deschis-o. Sau trebuie să mă duc cu o clasică aici? Ai reîncuiat-o, vrei să zici. Uite, am deschis-o, gata. Așa. Bam, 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 bam. Am nicum, te-ai făcut cumva invizibil că eu nu te văd. Dacă știi ce zic. Da, trebuie să-mi dai eu teleport pe tine. Da, să știu. Da, man. Păi se pare normal ce vedeți aici? Mie nu prea. Hai, dăm. Și într-o merge să-mi dau teleport la tine, dacă știi ce zic. Dăm, oare merge să-mi dau eu teleport la tine? Nu știu. Da, nu. Bă, da, vrei să te omori? Eu cred că mai bine ies. Eu cred că mai bine ești dacă de pe server. Bine, revenind după ce reintră pe server. Gata, deci o reintrat copilul. O reintrat. Uitați numai ce cameră are. Pe start la filmare. Deci da, cam așa arată camera lui, dacă știți ce ziceți. Da, și camera asta nu e făcută din banii lui. Dar mi se potrivește o chestie la chestia asta. La camera. Uitați, asta mi se potrivește. Ce se potrivește? Unde ești? Camera ta e așa de mare încât nu mai găsesc. Ești cumva în baie? Sunt în camera mea. Bine. Acum m-am pus să dorm. Mă, copile! Uitați, asta mi se potrivește. Și ce mai potrivește la tine? Să mori. Ai auzit? Foarte bine ce-am zis. Să mori. Ce? Ce ai zis, mă? Bă, trebuie să plec. Stai așa să ies din camera mea, să ies din casa mea. Sunt de șmecher. Da, haide. Deci teleport acum înapoi, că am deschis casa. Gata, am deschis casa. Haide și înapoi teleport. Am, îți dau join în familie. Join family. Mulțumesc. Acum trebuie să fac... Acum stai să plec din casa asta. Bine. Din camera mea. Exit Dar home. zici întotdeauna îți dai teleport pe mine. Atunci când intru în familia ta. Sau eu nu intri în familia. Că eu intru și când intru, practic îmi dă automat jocul. Adică eu nu vreau să-mi dau jocul. Mă pune automat în teleportul tău. Ok. Deci camera lui Răzvan, camera de party. Care poți să intri la Răzvan. Schimbă party, P-A-R-T-Y. Etena! Hai că scriu acum Y. Că ai mofturi deja. Y. Da, așa se scrie party. Parte.
Mă băiete, dacă vrei, dacă vrea băiatul party, dă. Party. Uite așa. Și aici poți să te duci din camera asta direct în party. Păi așa am făcut eu specialul, Răzvan. Și ce s-am făcut? Asta era pentru tine prima oară, doar că s-am făcut camera aia. Și normal în bucătărie să fie acest lucru. Dar dă un party ca să ascult muzica aia plană. Bine, eu nu pot să o ascult pentru că, da, eu fac episod. Trebuie să... Voi da drum. Să vadă ăștia ce outfit fain am făcut. Deci, copiii dragi, cine se uită, nu uitați. Da. Știi ce trebuie să faceți? Trebuie să mă găsiți la prieteni. Deci, este chestia asta. Trebuie să mă găsiți la prieteni, să-mi dați cerere în prietenie. Fiecare abonat care îmi dă accept sau care îi dau eu, va primi câte ceva pe un joc. Deci, dacă Nicu ești un abonat, îmi dă, poți să primești ceva cadou pe un joc. Eu sunt abonatul pe mine. Da. Mă ajut să filmez, deci... Da, dacă nu mai filmai, că... Na, mai filmai, da? Da. Atât de bine. Da. Hai că nu atât de bine dacă e. Bă, dar toți copiii care se uită la acest episod să nu uite să fac camera asta mai mare. E foarte mică. Eu trebuie să o fac. Nu, eu trebuie să o fac. Și mai trebuie să pun una din aia. Asta știu. Da. Acum trebuie să mai pun și încă una din aia acolo, să o înghesuiesc. Bă, vrei să vă arăt magia mea neagră? Asta e. Așa pun. Acum hai să intrăm aici și să facem aici aranjament. Dar ăsta o leacă mai de semn. Așa. Bam. Oricum pe aici nici nu se mai vede. Aici că camera așa. Mama. Dar dă un party. Bine, hai că-l fac acum. Aoleu. Și tu acum filmezi? Da, filmez. Ok, dar mai vorbește și că asta bună să tăi, bă. Da, se aude muzica? Se aude? Așa, măi. Deci, nu mai uitați cât loc am ocupat eu și cât trebuia eu să ocup. Cât de mult. Deci, să-i reparăm camera lui copilul care are aici. Îi ștergem asta. Și eu pe acolo trebuie să mă urc. Așa e muzica. Hai să vedem. Uite, punem ăsta ca să mai pot intra așa. Și acum sunteți gata de ce o să pun acolo? Și la câți bani o să cheltuiesc eu? Ce, mă? Sunteți gata? Deci cred că și Nicu e nerăbdător să vadă ce o să pun. Și eu am ce căuta la party. Adică e ceva șmecher, e la party caut. E la party. Deci e ceva șmecher. Numai să văd cât costă. Cam scump. Așa. Deci, întâi trebuie să punem asta. Că am ocupat. Uite cum am ocupat eu mult loc. De acum uitați cum se ocupă locul.
în 2020. Vezi ceva diferit aici? Stai așa, să mai caut un păr, că aveam eu un păr. Aveam eu un păr pentru party. Da. Nu vrei să știi pe unde trece chestia aia. Deci nu vrei să știi pe unde trece chestia aia. Da. Asta și aveam eu un păr pentru party. Fix prin inimă trece chestia aia. Prin inimă. La propriu. Uite-ți face cum se urcă aici. Și nimeni nu mai are loc. Da, nu vrea să mai vedeți chestia asta. Asta. Vezi? Asta de care dansez. Păi da, și mai... Așa arată skin-ul meu de party. Uite așa. Uite așa se urcă. Îți place cum am făcut aici ca și cum te urci? Uite. Așa. Bam, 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 bam. Uite, așa arată skin-ul meu de party. Opa. Dar uite-te aici cum am făcut. Eu văd. Și nu te interesează cum am făcut, adică... Dacă mi s-o descărcat tableta nebună. S-o descărcat tableta. Coșmarul meu mi s-a făcut. Bravo băieți! V-a plăcut? Știți ce mi s-a întâmplat? Eu nu m-am uitat cât aveam la sută. Așa-mi trebuie. Hai să mai facem o chestie. Păi dar nu chiar mai am o cocine de mică. Păi hai să... La parte frumos luăm ăsta. Ce mai este la parte? Avem nevoie de un leu. Ce să ne cumpărăm noi de la party? Megastork. Ce să cumpărăm un cort? Ce ziceți voi? Eu zic nu. Adică pentru un cort nu prea știu. Hai un cort, dar chiar mă băieți. Cort de party, boss! Boss! Ăsta-i public adevărat. Frumos. Și ăsta intrăm aici. Intră aici. Hop. Hop. Deci da, cam atât cu acest episod. Dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul like și atât cu acest episod și pa! Din păcate, Nicu nu este printre noi să zică pa. Îi scriu eu pe chat să zică pa. Că se termină episodul. Ok. Pa, pa! Vă plăcut convingerea mea și cam atât cu acest episod și pa!